Da, eu organizez de 3 ani de zile Ziua Medicului Veterinar la Golești, la Muzeul Golești. Este un loc de suflet pentru mine, este un loc care mi-arată deschidere total așa cum mă simt eu. Eu invit toți medicii veterinari din tot județul, acum au fost prezenți peste 150 de medici, înseamnă numai medici angajați la stat, înseamnă și medici veterinari de liberă practică din fiecare localitate, înseamnă medici din cabinete private, înseamnă medici din clinici, înseamnă medici care asigură, de exemplu, consultanță pe siguranța alimentelor. Toți au fost invitați să participe la acest eveniment. Sigur că am avut invitați de seamă, a fost președintele ANSVSA, domnul doctor Alexandru Nicolae Bociu, și mi-a făcut o deosebită plăcere să fie prezent. De fapt, este apropiat de județul Argeș și prin faptul că noi am primit foarte multă susținere din partea lui pe proiectele pe care le-am avut. Sigur, a fost doamna președintă a Senatului, acum ministrul al Justiției, doamna Alina Gorghiu, și ne-a bucurat foarte mult pentru că dumneavoastră ne-a ajutat și nu întâmplător i-am invitat. Cei prezenți au participat foarte activ la proiectele noastre ale județului Argeș. Deci, prin intermediul dumnealor, am reușit să promovez proiectele noastre, care, spuneam, sunt multe pilot în județul Argeș. A fost secretarul general al Comisiei de Agricultură din Senat și a fost domnul prefect Radu Perianu, ca și autoritate locală, care mijlocește relația între guvern și teritoriu. Deci, pentru noi a fost o adevărată onoare. Doresc și voi face în fiecare an acest lucru. De ce? Pentru că avem nevoie și de socializare. Și să vă mai spun un lucru, de fapt ați observat, dar pentru telespectatori, eu n-am invitat doar colegii medici veterinari, am invitat cu familii, cu tot, cu copii, cu soții, cu soți. De ce? Pentru că avem o activitate foarte intensă, avem un timp dedicat foarte mult activității noastre zilnice, nu 8 ore, 10 ore, 12 ore. Și atunci socializarea asta ne arată și partea cealaltă sensibilă a noastră, pentru că de regulă suntem foarte restrictivi, serioși și preocupați de activitatea noastră. Mulțumesc foarte mult că ați adus în discuție acest lucru. Pe mine mă impresionează și îmi face deosebită plăcere de fiecare dată să mă revăd cu colegii în diverse ocazii, dar mai ales într-un astfel de eveniment când era vorba de Ziua Medicului Veterinar.